În această zi, ca de obicei, au fost programate multe ședințe. Rândul lor a venit mai aproape de seară. Oamenii se înghesuiau în coridor, așteptând diferite decizii. Cineva divorța, cineva împărțea bunuri sau își apăra dreptul la o parte din moștenire. Așa cum se spune, fiecare are durerea lui. Ridicați-vă! Procesul este în curs. Liniște în sală. A început procesul judiciar în cazul divorțului și împărțirii apartamentului lui Chita și al lui Kovalev. Soția se pregătea pentru pledoarie și era foarte nervoasă. Își dădea seama că avocatul ei gratuit nu va putea face față renumitului Rahmanov. Și, într-adevăr, soțul mințea cu nerușinare, făcându-se că se distrează. Onorată instanță, sunt un om de succes. Lucrez într-o companie solidă și stau ferm pe picioarele mele. Și, desigur, acest apartament a fost cumpărat din banii mei și este și pe numele meu. Soția, în momentul în care ne-am cunoscut și căsătorit, nu avea nimic. Abia se descurca cu mama, trăind de la o pâine la alta. Venitul soției este de câțiva bani, nu are alte surse de venit. Veți întreba, de ce m-am căsătorit cu ea? E simplu. Mi-a fost milă. Am crezut că va deveni o gospodină excelentă, că îmi va face copii. Dar nu, nici asta nu s-a întâmplat. M-am săturat să mă sufoc cu omlete arse și să mănânc mâncare semi-preparată, să fac curățenie în locul ei. Nu avem copii până acum. Așa că, din punctul meu de vedere, este evident că Natalia nu are nicio legătură cu achiziția acestui apartament. Renovarea și achiziția de mobilă au fost, de asemenea, făcute pe cheltuiala mea. Și consider că este corect ca apartamentul să rămână al meu. Soția ar trebui să-mi fie recunoscătoare că timp de atâția ani o hrănesc și o întrețin. A trăit pe cheltuiala mea, ca un om. Natalia înghițea lacrimi, strigând de câteva ori că totul este o minciună și că lucrurile nu au fost așa. Dar judecătorul doar bătea cu ciocănelul, cerând liniște. Avocatul ei gratuit mormăia ceva, dar totul părea atât de neconvingător, iar femeia a înțeles. Totul era pierdut. Cazul era pierdut. Dovezile ei erau prea slabe și neconvingătoare în comparație cu argumentele prezentate abil de avocatul soțului. Desigur, cu banii pe care îi avea Vasile, el a putut angaja un avocat mult mai priceput în toate nuanțele legislației. Iar replicile ei, ale Nataliei, provocau doar râsete în sală. Și nu era întâmplător. La sfatul avocatului soțului, acesta a invitat special câțiva cunoscuți, instrucționându-i cu atenție cum să se comporte în timpul ședinței. Aceștia trebuiau să facă, la momentul potrivit, pe cei care râd de cuvintele Nataliei și ale avocatului ei. Chiar și să șușotească, privindu-se unul pe altul, ca și cum s-ar întreba ce povestește această femeie. Căci asta crea un fundal negativ suplimentar, sugerând lipsa de dovezi a intențiilor ei în disputa pentru apartament. Când a venit rândul ei să vorbească, s-a cufundat complet în emoții, s-a panicat și nu a reușit să exprime tot ce dorea. În schimb, avocatul renumit al soțului părea că trece peste ea, aducând ca martor un prieten de familie și coleg al soțului. Acesta a susținut, de asemenea, soțul și-a aruncat noroi asupra Nataliei. Cunosc familia Kovalev de mulți ani. Am fost de mai multe ori la ei acasă și confirm că Natalia nu este o gospodină. Totul se baza doar pe Vasile, atât bugetul familiei, cât și treburile casnice. Desigur, s-a săturat de așa ceva. Cine ar dori să vină acasă după o zi de muncă obositoare și să stea la aragaz? Iar pentru achiziția apartamentului, Vasile a împrumutat de la mine puțin, pentru a aduna suma necesară. Natalia nu a participat financiar deloc. În cele din urmă, instanța a acceptat cererea soțului de a păstra apartamentul. Soții au fost divorțați. Natalia a fost literalmente distrusă, zdrobită. Și toți oamenii din sală o priveau cu dispreț. Ce fel de neglijentă este aceasta? Nu a gătit pentru soț, nu a avut grijă de casă. Voia să fugă de toți și să plângă cât vrea. Chiar la ieșire, fostul soț a ajuns-o din urmă și, întorcându-se, a spus cu răutate: "Ai primit ce ai vrut. Credeai că glumesc. Ia-ți repede lucrurile rămase, lasă-ți cheile de la apartament și la revedere pentru totdeauna. Ar fi mai bine să te duci la mama în sat. Cu cât mai repede, cu atât mai bine." Cât de rău s-a simțit ea din cauza acestor cuvinte. Nu a putut niciodată să creadă că le va auzi de la omul care cândva i-a jurat dragoste, i-a dăruit flori,
O numea cu drag Natoca, pisicuța. Femeia, înghițind lacrimi, a întrebat: Vasile, nu ți-a mai rămas nimic uman? Chiar și acum câteva zile totul era bine între noi. Atâția ani împreună. Nu cumva această fetiță merită să mă calci în picioare așa? Spune-mi, nu ți este rușine? De ce faci asta cu mine? Ce ți-am făcut eu rău? Bărbatul știa că soția are dreptate și că acționează josnic, dar rapid și-a îngropat aceste remușcări și a pus o mască de cinism, aruncându-i cu răutate. Te-am rugat să renunți la apartament, să ne despărțim în liniște și asta e, dar tu nu ai vrut să faci pace. Ești singura vinovată. Nu este o fată, este fiica șefului meu. Înțelegi ce perspective se deschid acum pentru mine? Cariera va decola, socrul va începe să mă ajute. Când ne vom căsători cu Irat, sper că măcar ea îmi va face un moștenitor. Tu ești sterilă, cenușie și plictisitoare. Cu tine este doar tristețe. Vasile s-a îndepărtat, mulțumit de desfășurarea evenimentelor, iar Natalia plângea, neputând să se miște din loc. Era complet distrusă, moralmente ucisă și zdrobită. Deși avocatul ei, lucrând pentru onorariul său modest, mormăia ceva despre posibilitatea de a corecta totul, căci instanța a dat un termen pentru apel. Natalia nu mai credea în asta. Viața ei s-a rupt în înainte și după. Înainte era o perioadă fericită. Tinerii se înțelegeau bine la început, deși diferența de statut social se făcea simțită încă de la început. Natalia era o fată dintr-o familie săracă, iar Vasile dintr-o familie relativ înstărită. Deși tinerii au început să locuiască separat imediat după nuntă, soacra îi vizita destul de des, găsind un limbaj comun cu Nora, neobservând defect speciale în ea. Totuși, o îngrijora puțin lipsa copiilor, dar și la acest aspect se raporta cu înțelegere, știind despre unele probleme ale Nataliei în acest sens. Soțul, pe de altă parte, uneori nu se putea abține, părea că nu este o jignire, dar o certa. Lucrezi într-o școală plină de copii, iar noi nu avem copii. Deși ea încerca să facă pe plac, făcându-se că ia aceste replici în glumă. În sufletul ei rămânea o amărăciune. Nu putea să înțeleagă că totul nu era din lipsă de dorință, ci din alte motive. Femeia s-a tratat cu perseverență, a luat medicamente în cure, care doar o făceau să se simtă mai rău și să se îngrașe. Dar nu a reușit să rămână însărcinată. Și din această cauză, sufletul ei era și mai apăsat. Așadar, viața după divorț acum se picta doar în culori gri. Practic, visele de fericire în căsnicie au fost brutal călcate în picioare. Și singurul vinovat al acestei dureri era Vasile. Între timp, la astfel de acțiuni radicale împotriva Nataliei, el nu a aspirat deloc de la început. A fost nevoit, ca de obicei, din cauza circumstanțelor. Căci cândva, Vasile s-a îndrăgostit la prima vedere de blonda fermecătoare, călătorind alături de ea în autobuz. A fost atât de copăleșit încât a alergat după ea 2 stații, pentru a face o impresie și a se prezenta. Anume modestia, puritatea și naivitatea ei l-au atras pe bărbat. Natalia nu cerea nimic și se bucura de fiecare cadou, ca un copil mic. Iar mama a aprobat-o, considerând că Natalia nu este răsfățată, va deveni o bună gospodină și va aprecia confortul pe care îl are. Și Vasile a decis să se căsătorească. Dar ce era atât de rău? Toți prietenii aveau deja familii și chiar copii. Iar el, ce? Era mai prejos? La început, totul îl mulțumea. Natalia l-asculta în tot, încerca să se adapteze la el, să-l mulțumească. Gătea foarte bine și menținea casa curată. Dar, cu timpul, toate acestea au devenit atât de monotone pentru Vasile, încât au început chiar să-l irite. Și, din punct de vedere exterior, nu-l mai încânta, se îngrășa și nu mai semăna cu acea fetiță miniaturală care era la începutul relației lor. A început să-i lipsească noutatea senzațiilor, adrenalina, emoțiile. La un moment dat, la o petrecere de companie, unde Vasile a venit singur, a cunoscut o fată simpatică, veselă, deschisă. În mijlocul glumelor și al glumelor, totul a trecut neobservat la întâlniri. Și de acolo, relațiile amoroase s-au dezvoltat foarte repede. Bărbatul nu intenționa deloc să-și părăsească soția, o viață dublă îl mulțumea pe deplin. Acasă era un refugiu liniștit, totul era bine organizat, iar Irina îi oferea emoții de neuitat și, de asemenea, nu cerea la început să plece din familie. Pentru ea, era doar o mică aventură, nimic mai mult.
Vasile știa că fata este fiica șefului său, dar șeful nu bănuia nimic până într-o zi. Dar, ca de obicei, cineva i-a spus despre asta, iar tatăl a intrat în furie. Chemându-le pe Vasile în birou, a închis ușa și a declarat fără ocolisuri: "Ascultă-mă cu atenție, nu voi repeta de 2 ori. Decizii fără întârziere, cu cine vei fi în continuare, cu soția ta sau cu fiica mea. Recomand cu insistență a doua variantă. Dacă alegi prima, te vei despărți imediat de funcția ta, chiar acum. Îți plătesc un salariu bun. Încearcă să mai găsești un astfel de loc de muncă. Promit că nu te vor mai angaja nicăieri. Mă voi asigura de asta. Poate doar să mătur străzile. Nu voi permite să-mi facă de rușine familia. Nu ai ce să faci aici cu soția și să o folosești pe fiica mea. Așa că, așa i s-a spus, direct și fără echivoc. Și ce mai putea face? Așa că a fost nevoit să acționeze radical. Mai mult, fiica șefului nu era deloc împotrivă să-și formeze o familie cu Vasile. De ce să regret? Raționa cu ușurință încă soțul Nataliei. Ea este din sat, săracă, frumoasă. Da, m-am căsătorit din tinerețe, atunci nu am avut minte să evaluez toate avantajele și dezavantajele. Și mama Nataliei a fost de acord. Dar acum, dacă mă gândesc, perspectivele care se deschid în fața mea nu sunt deloc rele. Ar fi păcat să nu profit de o astfel de oportunitate. Vasile nu s-a gândit că aceasta va provoca o traumă ireparabilă Nataliei. Îi păsa mai mult să-l facă pe șef să nu se mai supere. Și, mai bine, dacă ar putea să se căsătorească cu fiica lui, s-ar putea gândi la o promovare. Și Vasile a acționat ca un nemernic. Altfel nu se poate spune. Natalia a fost pur și simplu șocată când Vasile a făcut o astfel de mișcare. A venit acasă de la muncă târziu, și nu singur, ci aducând cu el o fată. Și mai rău, că această fată obraznică s-a dovedit a fi iubita soțului, despre care el, îmbrățișând-o în fața Nataliei, i-a spus direct: "Aceasta este Ira, iubita mea. M-am săturat de tine, așa că depun cererea de divorț și cer împărțirea apartamentului." Da, ce ai crezut? De fapt, sunt complet convins că apartamentul va rămâne al meu, așa că hai să nu facem misterii. Asta este viața. Pur și simplu strângeți lucrurile și pleacă chiar acum. Natalia a rămas fără cuvinte, observând cum Irina umbla cu nerușinare prin casă, răsfoind o fotografie de familie în ramă și comentând: "Da, tapetul nu este prea bun, iar planul dormitorului nu-mi place. Dar nu-i nimic, vom remedia asta. În schimb, priveliștea de la fereastră este uimitoare, parc și râul la picioarele noastre. Nu uita să schimbi lacătul, dragul meu. Nu ar fi bine ca străini să poată intra aici. Acesta este acum cuibul nostru de familie." Și obraznica a privit semnificativ către Natalia. Soțul se comporta ca un slugarnic în fața iubitei și era de acord cu tot ce spunea ea. Se făceau că Natalia nu mai este acolo, deși ea nu a spus niciun cuvânt în acest monolog al soțului. Dar, se pare că nu aveau nevoie de ea. Totul fusese deja decis pentru ea. Natalia plângea și-și strângea lucrurile. Nu i s-a lăsat nicio alegere. A petrecut o noapte într-un hostel. De asemenea, nu era prea plăcut. Oameni din toate categoriile. Toată noaptea a ținut telefonul, pașaportul și portofelul sub pernă, ca să nu-i le fure. Vrei, nu vrei, a trebuit să rezolve urgent problema locuinței. Nu putea să trăiască, se pare, în 3. Așa că, a doua zi, seara, Natalia s-a mutat într-o mică anexă la marginea orașului. A evitat, căutând o locuință ieftină. Mulțumită că o cunoscută de la școală i-a sugerat. A văzut că proprietara, care tocmai primise această anexă prin moștenire, nu a cerut mult de la chiriaș. Nu era, desigur, că apartamentul era sărăcăcios, dar nu avea unde să meargă, căci a făcut totul pe fugă, iar bugetul ei nu-i permitea să se răsfețe cu confort și căldură. Și a reușit să mute cele mai necesare lucruri fără prea mult efort, căci nu acumulase multe în căsnicie. Fata, desigur, s-a pregătit cât a putut pentru proces, căutând argumente solide pentru a convinge jurații de drepturile egale asupra apartamentului ei și al soțului. Dar ce putea să opună dovenilor lui Vasile? Se baza mai mult pe ajutorul avocatului, căci, până la urmă, el era specialist în toate nuanțele legale. Totuși, sincer, spera, dar nu prea.
Din salariul modest al asistentei școlare, cum să strângi o sumă decentă pentru a plăti serviciile unui avocat de renume? Oricum, pe cel pe care l-a angajat. Chiar înainte de începerea procesului, după ce a analizat documentele Nataliei pentru apartament, a evaluat cu oarecare scepticism succesul examinării cazului. Deși a promis, desigur, că va face tot posibilul pentru a-i apăra drepturile de proprietate. Și iată, trista concluzie. Acum a rămas fără soț și fără locuință. Natalia nu putea să-și închipuie totul. În capul ei nu se putea procesa. Epuizată de o zi grea, deja în amurg, Natalia se îndrepta spre casă, iar aceasta nu era deloc aproape de centrul orașului. Apropiindu-se de anexă, voia să deschidă lacătul, dar nu găsea cheia în geantă. Aplecându-se, căutând-o, a observat că de sub ușa de intrare ieșea o foaie albă de hârtie. Ce este asta? S-a mirat. Poate o factură pentru utilități? Dar proprietara a spus că aceste facturi vor veni la ea. Apoi îi va spune cât trebuie să plătească pentru electricitate, apă și încălzire. S-a aplecat, a ridicat-o, dar în amurg era greu de citit ce era scris. Nu, asta nu este o factură. Ajunsă în casă, la lumină, a citit. Natalia Nicolaevna, ceea ce veți citi este foarte serios pentru dumneavoastră. La școală vă așteaptă mari neplăceri. Se sapă sub dumneavoastră. Vor să vă dea afară. Fiți atentă. Ce veste! Cine a adus această notă? Căci chiar și la școală, puțin știa unde s-a mutat. Ruptă de cap, cum să înțeleagă avertizarea unui necunoscut binevoitor, Natalia s-a apucat să facă ordine în casă, a mâncat cu greu și s-a culcat. Căci mâine trebuia să meargă la muncă. Femeia nu credea că ceea ce era scris în notă era adevărat. Dar nu era un loc de muncă atât de important încât să sape sub ea. Dar cine era ea? Medic? Judecător? Procuror? Nu, doar o simplă asistentă medicală într-o școală obișnuită. Ridicol, într-adevăr. Vaccinuri, examinări planificate și ajutor pentru copii, acestea erau toate responsabilitățile ei. Ce ar putea să sape aici? Dar, de îndată ce Natalia a intrat în biroul ei, a fost chemată de director. Trebuie spus că el era o persoană arogantă, ignora opinia membrilor colectivului. Un fel de tiran, zgârcit și dornic de putere. Putea să distrugă pe oricine, doar ca să rămână pe linia de plutire. Era predispus la manipulare și minciună. În colectiv, nu era iubit și era temut. Unii au încercat să se plângă la Departamentul de Educație Regional pe acțiunile sale nedrepte, uneori dure și încălcările normelor etice. Dar majoritatea au fost de acord cu sistemul său de conducere și chiar s-au comportat ca niște slugi în fața lui. Așadar, el i-a spus asistentei că în cabinetul ei vor verifica medicamentele pentru a se asigura că sunt în termen. Auziți asta? Natalia și-a amintit imediat despre ce era vorba în notă, găsită la ușă. Despre ce o avertizau. Dar cine ar fi putut fi? Cum a aflat? Nu putea să-și dea seama. Totuși, nu se îngrijora prea mult, știind că în cabinetul ei totul era în ordine, totul curat, îngrijit. Medicamentele erau aranjate conform instrucțiunilor. Documentația era actualizată la timp, toate vaccinurile erau făcute la timp, toate medicamentele erau în termen. Natalia era cunoscută pentru precizia și responsabilitatea ei la muncă. Chiar și în colegiul medical, a dezvoltat aceste trăsături și a absolvit cu distincție, așa că nu i-a fost greu să obțină un loc de muncă exact în școală, așa cum și-a dorit întotdeauna. Natalia iubea copiii și, deși nu simțea că a greșit, în sufletul ei a apărut totuși o neliniște. Poate că directorul plănuiește ceva rău împotriva ei, căci de la el poți aștepta orice. A ieșit din biroul directorului puțin confuză, a mers încet pe coridor și l-a văzut pe Stepan, administratorul. El tocmai reparase o scândură desprinsă de la balustradă, iar, observând-o pe Natalia, s-a îndreptat, a oprit privirea asupra ei, ca și cum ar fi vrut să spună ceva, dar nu a avut curajul. Se comportă ciudat, parcă știe ceva, s-a gândit ea. Asistenta trebuia să meargă la bucătărie și la cantină pentru o verificare obișnuită și să aprobe meniul, apoi s-a îndreptat spre biroul ei. Și doar ce a intrat, imediat după ea au intrat oaspeții, directorul și membrii comisiei. A început verificarea. De fapt, au verificat totul, nu doar medicamentele. Totul era în ordine, dar cu medicamentele s-a dovedit a fi o confuzie.
Nu doar că multe erau expirate, dar au apărut și altele care nu ar fi trebuit să fie într-o instituție pentru copii. Dumnezeule! Ce groază! Inima Nataliei a început să bată mai repede. Cine m-ar fi putut așa de rău să mă pună într-o asemenea situație și de ce? Ce am făcut eu rău aici? Cheile de la cabinet erau doar la director. Nu cumva el este autorul acestei fapte? Se întreba asistenta. Iar directorul stătea impasibil printre membrii comisiei și se apăra. Îmi cer scuze că nu am fost atent. Am avut prea multă încredere în ea. Și, adresându-se Nataliei, a spus: Ce ai pățit, Natalia Nicolaevna? Ne-ai dezamăgit. Nu m-am gândit că ești capabilă de așa ceva. Înțelegi, o astfel de neglijență este inacceptabilă într-o instituție școlară. Aici sunt copii. Și tu, ce? I-ai tratat cu medicamente expirate? Natalia voia să se facă mică, să nu audă și să nu vadă toate acestea. Era certată ca o elevă vinovată, fără să știe de ce. A ascultat în tăcere aceste acuzații mincinoase, căci simțea că scuzele ei sunt inutile. A înțeles că cazul împotriva ei era fabricat. Era supărată, voia să plângă. Și aproape că a început să plângă, dar s-a stăpânit cu forța voinței. În gât îi era un nod, nu putea să scoată un cuvânt. Iar ea părea că a fost înfiptă, stătea nemișcată. Cuvintele membrilor comisiei au readus-o în realitate. A auzit verdictul. Boris Ivanovici, adună Consiliul Profesoral, fă concluziile corespunzătoare. Această situație nu poate fi lăsată așa. Pot apărea consecințe nedorite, căci este vorba despre sănătatea și viața copiilor. Aici nu este loc de glume. Iar tu, Natalia Nicolaevna, caută-ți un loc de muncă. Și de acum înainte, fii atentă și respectă legea. Consideră-te că ai scăpat ușor, i s-a spus, ca și cum i-ar fi sugerat ce pedeapsă va suporta. Comisia a plecat, iar Natalia a rămas acolo, distrusă de minciună și josnicie. Așa de ușor pot să se răzbune pe cineva. De ce? În tâmplă îi bătea un ciocan, pe inimă avea o piatră, iar în ochi lacrimi. Mulți au început să o evite, au devenit indiferenți. S-a așezat la masă și a început să plângă. Nu se știe cât timp ar fi stat așa, dacă nu ar fi venit un elev din clasa a 12-a să-i spună că o cheamă în sala profesorilor. Ce altceva au mai inventat? S-a temut Natalia. Au decis să-mi facă o altă execuție. Să mă distrugă complet. Natalia a încercat să se pună în ordine, s-a spălat cu apă rece, mergea spre sala profesorilor, ca și cum mergea la eșafod. Deschizând ușa, a văzut profesori stând la mese. De ce s-au adunat? A trecut prin minte. I-au propus să se așeze, iar directorul a anunțat ordinea de zi a ședinței Consiliului Profesoral. Natalia se întreba în sinea ei: de ce m-au invitat la Consiliul Profesoral, când eu nu sunt cadru didactic? Și atunci a realizat. Ce? Directorului îi este pentru prima dată să încalce totul. S-au adunat pentru a o da afară, așa să spunem, pentru a o pedepsi. Nataliei îi era foarte rușine că a ajuns în această situație și a fost concediată cu rușine. Își iubea munca, o făcea cu cinste. De ce m-a concediat? De ce a organizat această capcană? Ce urât! Ieșind din școală, l-a văzut în curte pe Stepan, administratorul școlii. Acest tânăr îi inspira simpatie, avea o privire deschisă, un chip prietenos. Întotdeauna o saluta politicos și cu amabilitate, zâmbind prietenos. A fost angajat recent. Înaintea lui, pe această funcție a lucrat un bărbat în vârstă. După ce acesta a ieșit la pensie, l-au angajat pe Stepan. Mulți se întrebau de ce un tânăr atât de sănătos nu și-a găsit un loc de muncă mai bun și mai bine plătit. Căci pe această funcție se plătește o sumă infimă. S-a dovedit că, lucrând ca taximetrist, a suferit un accident grav, având o fractură complicată la picior. I s-a pus o placă de titan, care, cu timpul, a început să-i provoace dureri la mers. Din această cauză, a început să șchiopăteze, iar acum avea nevoie de o operație corectivă. Medicii i-au recomandat să-i scoată placa de titan, căci aceasta a început să provoace formarea unei chisturi. Dacă nu se face la timp, va începe respingerea. Dar pentru o astfel de operație și pentru reabilitare după aceasta sunt necesari mulți bani, iar Stepan nu avea. Vinovatul accidentului nu i-a plătit niciodată compensația pentru tratamentul leiunii.
Acum nu mai putea să stea la volan ore în șir. Genunchiul îl durea îngrozitor. Medicii i-au recomandat o sarcină moderată, pentru a nu se rigidiza complet articulația. Așa că a fost nevoit să se angajeze la acest loc de muncă, pentru a trăi. Nu putea să umble pe străzi, căci nu putea să facă altă muncă în starea sa de sănătate. Aici putea să stea și să meargă puțin, iar programul era bâlând. Complet distrusă, epuizată de neplăcerile și pierderea locului de muncă, Natalia mergea încet spre anexa ei. Chiar și în gând nu asocia acest adăpost temporar cu un cămin. Poate el să fie așa? Întorcându-se după colț, cu colțul ochiului am observat un bărbat care se fura pe picior, care evident mergea după mine. Oprindu-mă, m-am întors și am mers hotărât spre urmăritor. De ce mă spionezi, Stepan? Am întrebat ca într-o glumă. Dar în interiorul meu totul s-a strâns. Mă temeam că o să mă prindă și o să mă tragă într-o fundătură. La prima vedere, băiatul nu părea din aceștia, dar cine știe ce are în cap. Te îngrijorezi degeaba, Natalia. Liniștește-te, i-a spus Stepan fetei. Am decis să nu mă apropii de tine lângă școală, ca să nu ne vadă împreună. Te-ai convins deja ce colectiv este acolo și cine îi conduce. Este un adevărat cuib de trădătorii. Sunt gata să se devoreze unii pe alții, iar principalul nenorocit este directorul. Totuși, nu despre asta vreau să-ți vorbesc acum, a încercat să continue Stepan. Așteaptă, explică-mi mai bine totul, că după ce am fost la pizza nu mai înțeleg nimic, l-a întrerupt Natalia. Ah, acum îmi dau seama, tu ești cel care mi-a scris bilețelul, nu? Dar cum ai aflat unde locuiesc? Totul este foarte simplu, a explicat bărbatul, nu este niciun secret. La școală toată lumea știe despre divorțul tău de soț și despre unde locuiești acum. De fapt, ți-a spus despre asta o prietenă de la școală, nu-i așa? Așa că, chiar înainte de ziua în care a venit comisia la tine, reparasem un dulap într-o clasă. Ușa dinspre coridor era întredeschisă. Aud că directorul nostru vorbește cu un bărbat necunoscut lângă clasă. Nu i-aș fi dat atenție, dar deodată bărbatul și-a amintit de tine. Boris Ivanovici, îi spune directorului, șeful meu ar fi trebuit să te sune. Este vorba despre Natalia, asistenta medicală. Acesta răspunde atât de viu, ascultând, de parcă ar vrea să știe ce se cere de la el. Atunci bărbatul îi spune deschis. Trebuie să o concediezi din școală. Așa, cu zgomot, ca să-și amintească. M-am uitat pe furș, iar el îi întinde directorului un plic. Boris Ivanovici a ascuns repede plicul în buzunar și a răspuns. Nu te îngrijora, mâine ea nu va mai fi aici. Nu cumva Vasile a organizat o astfel de ticăloșie. S-a îngrozit Natalia. Se pare că nu i-a fost de ajuns că s-a despărțit. M-a lăsat fără locuință, iar acum și fără muncă. Văzând că Natalia s-a întristat cu totul, Stepan s-a grăbit. Ei bine, asta este deja trecut. Ce să mai spunem despre el acum? Nu poți întoarce evenimentele înapoi. Și te-am ajuns acum pentru altceva. Cel mai probabil, acum vei căuta un nou loc de muncă, nu-i așa? Și eu am văzut un anunț nu departe de aici. Cineva caută o bonă pentru o fetiță mică. Poate încerci să suni? Nu vezi. Este bine cunoscut cum este să fii fără un ban în buzunar. Anunțurile, lipite direct pe stâlpii de iluminat, s-au dovedit a fi chiar aproape de ei. Natalia a citit. Da, se căuta o îngrijitoare cu studii medicale. Fără să ente, a sunat imediat. La telefon a răspuns un bărbat și cu o voce destul de plăcută a explicat esența problemei. Are o fiică de 6 ani. Acum este puțin bolnavă, are nevoie de îngrijirea unei asistente medicale experimentate. Când a aflat că Natalia a lucrat la școală, s-a bucurat chiar. A dat adresa și a cerut să vină mâine dimineață. Nu mai a cerut să nu întârzie, deoarece pleacă în delegație. Stepan a înțeles imediat din tonul conversației că oferta de muncă îi se potrivește Nataliei. Ea chiar s-a bucurat. I-a căzut o piatră de pe inimă. A început să-i mulțumească lui Vasile. Uf, m-au angajat. Chiar dacă este un loc de muncă temporar, totuși este mai bine decât nimic. Va fi cu ce trăi. Îți mulțumesc. Ce stăm pe stradă? Hai să mergem. Te voi hrăni cu cina, te voi servi cu ceai. De fapt, nu am multe bunătăți, trăiesc modest, așa că nu te supăra, cu ce sunt bogat, cu aceea sunt bucuros.
Stepan s-a animat. S-a bucurat de propunere. Au stat mult la ceai și au discutat încet. Natalia i-a povestit cum a rămas fără apartament și despre trădarea soțului. Iar Stepan a împărtășit și el durerea lui. Te înțeleg foarte bine. Fata mea m-a părăsit și pe mine după accident. Nu a vrut să împartă toate greutățile. Și-a găsit un cavaler mai bogat. Este atât de dureros. Am făcut atât de multe pentru ea. Am ajutat părinții ei să construiască o casă de vacanță. Am încercat mereu să-i fac pe plac. Și iată, aceasta este recunoștința. Acum nu mai caut pe nimeni. Cine are nevoie de un administrator cu un salariu de mizerie? Așa că trăiesc singur. Tot încerc să pun deoparte niște bani pentru operație, dar nu reușesc. Abia am ajunge pentru trai. S-au despărțit călduros și au decis să rămână prieteni. Totuși, este important să ai pe cineva lângă tine cu care poți să împărtășești și să știi că te va înțelege și nu te va judeca. A doua zi dimineața, Natalia a ajuns exact la ora stabilită la adresa indicată. Pe pragul unei case luxoase, aproape de centru, o aștepta deja un bărbat îmbrăcat într-un costum scump. Lângă el stătea o mașină strălucitoare, iar șoferul se plictisea la volan. Prezentându-se ca Vitalie, el a dus-o pe Natalia în casă, explicând pe drum. Fetița se numește Alea, este fiica lui. Mama ei nu mai este. A murit acum un an. Acum bărbatul este căsătorit. Soția lui se numește Zoia, înțelegi, explică Vitalie cu o voce mai joasă, simțindu-se puțin jenat. Relația copilului cu noua mea soție nu a mers bine, iar acum fetița este cumva apatică. Nu-i mai place nimic, mănâncă prost. Din păcate, nu am timp să mă ocup de asta acum. Am multe de făcut la muncă. Ajung acasă doar seara târziu. Fetiței îi lipsește dragostea maternă, comunicarea. Mă va liniști dacă te vei juca cu ea, vei ieși la plimbare și vei respecta toate indicațiile medicului. Condițiile de muncă pe care le-a propus Natalia erau pur și simplu fabuloase. Pe lună câștiga de 3 ori mai mult decât la școală. Aici putea mânca și gratuit. Se simțea că Vitalie era un om generos. Își iubea foarte mult fiica și era gata să nu se zgârcească la cheltuieri pentru îngrijitoare. Principalul era să obțină rezultate. Între timp, au intrat în camera copilului. Pe pat, acoperit cu o pătură, zăcea o fetiță mică și palidă, care, întorcându-și capul, se uita la cei care intrau. Ce mai faci, fetița mea?" a întrebat tatăl cu bâlândețe. Poate vrei să mănânci? Acum lângă tine va fi mereu această mătușă. O cheamă Natalia. Cred că veți deveni prietene. Ah, îmi pare rău, trebuie să plec. Sărutând-o pe fetiță și îmbrățișându-le pe tată, nu l-a lăsat mult timp. Stăpânul a ieșit repede din cameră. Natalia s-a așezat lângă fetiță, a luat-o de mână, a verificat pulsul. Așa, mai mult sau mai puțin normal. Pe măsuța de lângă pat se afla o jucărie strălucitoare, o rață din material moale. Probabil că este preferata ta? A întrebat ea. Da, a răspuns ea încet. O iau cu mine noaptea. Numai că mătușa Zoia, așa își spune noua mea mamă, râde. Spune că sunt deja mare ca să dorm cu jucăriile. Și ce e rău în asta? A răspuns Natalia vesel. Și eu, când eram mică, ca tine, îmi plăcea să mă joc, doar că eu aveam un iepuraș. Îți voi spune un secret, a spus ea cu o voce conspirativă. Eu îl luam și la școală, îl ascundeam în rucsac. Fetiței i s-au luminat ochii, treptat au început să vorbească, a început să-i povestească despre jocurile ei de copil, ce îi place și ce nu. Natalia a reușit întotdeauna să găsească contactul cu copiii, deși nu tuturor adulților le este dat. Astfel, în timpul unei conversații relaxate, Natalia a convins-o pe Alea să se ridice din pat, să se schimbe și să se spele, și chiar a reușit să o hrănească. Menajera, care era acolo și ca bucătăreasă, a fost foarte surprinsă când Natalia și Alea au venit și au cerut ceai, iar la el o chiflă cu pastă de ciocolată. Oh, Alea, bravo! Începe să mănânci cum trebuie, a lăudat-o pe fetiță, căci se subțirese, piele și oase. În timp ce vorbeau, nici nu au observat cum în bucătărie a intrat o fată înaltă, îmbrăcată într-un halat de mătase. Căscând larg, fără să salute pe nimeni, a dat un ordin bucătăresei. Fă-mi cafea, fără zahăr. Și abia apoi a observat-o pe Alea, care termina de băut ceaiul. Sub privirea ei,
Fetița s-a făcut mică și, cu capul plecat, a spus încet: "Bună dimineața!" "Bună, bună!" a răspuns ea ușor iritată. "Și tu ai decis în sfârșit să mănânci? Ar fi trebuit să faci asta de mult, nu să te prefaci că ești bolnavă." "Nu am găsit cum să mă apropii de tine. Totul nu este bine." Observând în sfârșit că în bucătărie mai este cineva, a întrebat-o pe Natalia: "Deci, asta ești tu, angajată de soțul meu să ai grijă de alea? Ei bine, bine, încearcă să o pui pe picioare. Și eu voi vedea ce va ieși. Nu crede că totul va fi simplu. Voi fi și eu atentă, știi să faci sau nu munca. Și de acum înainte, vom aproba meniul fiicei cu mine. Produsele de patiserie nu sunt cea mai bună opțiune pentru micul dejun. De la ele doar se îngrașă." Natalia a înțeles imediat că nu va reuși să construiască relații normale cu Zoia, dar nu mă voi concentra pe asta. Trebuie să mă asigur că Alea se simte bine. La asta trebuie să acord atenție. Și treptat, această idee a început să prindă viață. Natalia s-a împrietenit cu fetița, se grăbea cu plăcere dimineața să o vadă, inventa diverse distracții, îi citea povești, împreună se uitau la desene animate. În secret, Alea i-a spus îngrijitoarei despre cele mai intime lucruri. "Nu-mi place Zoia. Este rea. Mă obligă să o numesc mamă. O suport pentru tată. El cere asta. Dar el nu vede că Zoia nu-l iubește. Doar se preface. Când tata este acasă, Zoia îmi arată atenție și se învârte în jurul lui. Dar când el pleacă, totul se schimbă. Zoia devine rece și aspră. Îmi strigă, mă ceartă pentru tot. Eu îi stau în cale. Și mi este atât de dor de mama mea. Știi cum era? Cea mai bună din lume. Îmi spunea păpușică. Îmi făcea diferite coafuri frumoase. În fiecare zi îmi spunea că sunt fericirea ei. Și tata era altul. Întotdeauna zâmbitor. Vesel. Nu ca acum." Natalia a fost uimită și a întrebat cu prudență: "I-ai spus tatălui tău că Zoia te supără? Poate că el nu își dă seama ce se întâmplă. Eu văd că te iubește foarte mult." Fetița a răspuns trist: "Cândva i-am spus. Dar el se încruntă mereu. Crede că sunt gelos. Mă roagă să o ascult pe Zoia, apoi, când pleacă, Zoia devine și mai supărată. Mă numește neagră." Și eu am tăcut. Nu-i mai spun nimic. Ce sens are? Oricum nu mă crede." Natalia a încercat să o încurajeze și să o liniștească pe fetiță. "Da, nu este vesel. Dar nimic. Acum suntem prieteni. Poți să-mi spui tot. Împreună este mai ușor să depășim dificultățile." Fetița s-a bucurat. Se întindea spre Natalia. O aștepta în fiecare dimineață. Îi era dor de ea. Natalia a observat și ea că relațiile dintre soți sunt departe de a fi ideale și în conversația cu menajera a găsit dovezi în acest sens. Zoia își dedica fiecare zi doar ei, celei iubite. Profitând de faptul că Vitalie era ocupat cu munca, se comporta acasă ca o doamnă cu țăranii. Îi învăța pe toți. Era nemulțumită de toți. Cei din casă doar suspinau ușurați când doamna, așa cum o numea bucătăreasa, pleca la masaj, la plimbare prin buticuri sau să bea câteva cocktailuri cu prietenele în bar. Deși Natalia era o bună politicosă și atentă, deloc o femeie ușoară, Zoia era copăleșită de o gelozie nebună față de ea. Și, deși o mamă normală ar trebui să fie mulțumită că cineva se ocupă de copilul ei, vorbește cu ea, se plimbă, Zoia, dimpotrivă, era iritată că Natalia era mereu veselă, zâmbitoare cu fetița. Iar Alea părea fericită și mulțumită. În interior, Zoia era mistuită de un sentiment neobișnuit și foarte neplăcut de gelozie. Și când soțul se întorcea de la muncă, ea îi spunea de mai multe ori: "Trebuie să o concediem pe bonă. Mâine. Spune-i să nu mai vină aici." "De ce?" se mira Vitalie. "Alea este încântată de ea, iar eu văd că este harnică și bună. Rareori întâlnești acum oameni atât de pozitivi și deschiși. Te uiți la ea și îți crește moralul." Această răspuns o scotea din minți pe Zoia, o enerva că soțul era suspect de mulțumit în ultima vreme. Înțelegea că, în cel mai rău caz, Natalia, chiar dacă nu era o frumusețe, putea să ia locul de soție în casă. Era deja suficient că Alea nu voia să se despartă de Natalia,
nu o lăsa să plece acasă. Plângea după ea și categoric nu voia să fie cu Zoia de fiecare dată când Vitalie o concedia pe bonă, o privea cu căldură, iar Zoia se răscolea de gelozie. Iar în munca Nataliei, Zoia căuta mereu greșeli. Văzându-și o rivală, încerca să-i facă rău, să facă ceva neplăcut și să-i raporteze soțului. Totuși, asistenta medicală a primit o lecție prea dură în școală pentru a nu trasa concluziile necesare. Tot ce putea Zoia să folosească împotriva Nataliei și alea era filmat pe telefon, pentru a avea mereu dovezi ale nedevărurilor și acuzațiilor. Până la venirea îngrijitoarei, Zoia nu a acordat deloc atenție dezvoltării fiicei sale. Alea nu mergea la grădiniță, nimeni nu o ducea la plimbare, nu se juca cu alți copii, deși visa să-și facă prietene. Așa că, cu mare plăcere, puțin întărindu-se și începând să mănânce cu poftă, ieșea împreună cu îngrijitoarea în parcul situat nu departe. La leagănele pentru copii și în nisip. Acolo, în curând, a avut mai întâi o prietenă, apoi un prieten. Toți trei construiau din nisip diverse căsuțe, alergând și strigând unul după altul, jucându-se de avați ascunselea. Acasă, Alea începea să se întoarcă veselă și voioasă, mâncând cu poftă prânzul. Tata a observat și el în curând că fetița s-a bucurat. Pe obrașii ei a apărut un rumân, iar ea a început să-i povestească cum s-au plimbat cu mătușa Natalia, ce au văzut, cum au hrănit porumbeii. Cei care nu le plăcea categoric erau Zoia, ea pur și simplu ascundea dușmănie, văzând cum se bucură Alea, cum se împrietenește cu îngrijitoarea. Căci, dimpotrivă, din primele zile ale vieții comune, a încercat să însăfle soțului că fiica lui este slabă și leneșă. Mătușa nu voia să sacrifice timpul și atenția pe care le-ar fi putut dedica ei însăși. Din păcate, instinctul matern în ea nu s-a trezit. Alea o percepea ca pe un copil străin, gândindu-se, dar am nevoie de toate acestea? Va crește și nu-mi va mulțumi. Zoia iubea să se ocupe de sine, să meargă la saloane cosmetice, buticuri, să se răsfețe în spauri. Iar pentru a se justifica în fața soțului, o acuza pe fiica vitregă că este leneșă, că nu vrea să se îmbrace, că nu vrea să iasă la plimbare. Și apoi, odată, doar odată, plimbându-se cu ea pe lângă casă, s-a întâmplat că fetița s-a îmbolnăvit. Iată și un alt motiv să nu se plimbe deloc cu ea. Spunând că este încă slabă, mai bine să stea acasă în căldură. Că se îmbolnăvește des și nu trebuie să aibă contact cu alți copii. Dar totul se întâmpla invers, iar îngrijitoarea a întrerupt jocul. Între timp, plimbându-se după prânz în parc cu Alea, Natalia uneori se întâlnea acolo și cu Stepan. El se grăbea aici după muncă pentru a se întâlni cu Natalia. Amândurora le era de spus multe unul altuia, îi atrăgea să se întâlnească și să vorbească. Alea, lipsită de atenția tatălui, mereu ocupat cu munca, era de asemenea fericită că unchiul Stepan o ajută cu plăcere să învețe să meargă pe bicicletă, se joacă cu mingea. Alegând momentul când îngrijitoarea a ieșit cu Alea la plimbare, Zoia a decis să o urmărească pe bonă. A văzut cum un bărbat s-a alăturat lor, iar toți trei, vorbind vesel, au mers la locul de joacă. Aici, Zoia a filmat cu telefonul cum Natalia discuta amical cu acest bărbat și, plină de dorința de răzbunare, seara i-a arătat soțului fotografia. Vorbind cu răutate. Iubitul meu, uită-te ce se întâmplă. Această bonă nu ne este potrivită. Dă-i afară imediat. La plimbări, în loc să aibă grijă de Alea, se îmbârligă cu un nenorocit șchiop. Ce părere ai despre asta? De ce trebuie fetița să socializeze cu un astfel de contingent? Se va umple de maniere proaste și de vorbe urâte. Dacă ar fi știut unde va duce asta, ar fi scos din cap gândurile de rău despre Natalia. Vitalie, uitându-se la fotografie, aproape imediat l-a recunoscut pe bărbatul care, de fapt, i-a salvat viața acum 2 ani. A oprit-o cu un gest pe soție și a strigat. Taci, acesta este el. Exact el. Nu poate fi. Și eu nu l-am putut găsi. Trebuie să-l întreb pe Natalia totul. Parcă nici nu observând-o pe Zoia, murmura Vitalie. Ea, neînțelegând, se uita la el și se enerva. Cine este el? Ce să întrebi? Trebuie să o dai afară de aici. Aus, mă auzi? Sau această neobrăzată deja s-a strecurat în încrederea ta? Așa că, uite, curând mă va înlocui și în pat. Bărbatul a răspuns brusc. Nu mai spune prostii. Te iei prea în serios. Mă voi descurca singur, iar tu du-te în dormitor. Lasă-mă să mă gândesc. În loc să o urmărești pe bonă,
Ai putea să ieși cu alea măcar o dată. Zoia, iritată, a trântit ușa și a plecat. Din nou, planul ei viclean nu a funcționat. A urât-o și mai mult pe bonă și a decis să o facă să plătească, cu orice preț. Vitalie s-a cufundat în amintiri. Odată, un prieten l-a dus cu mașina lui. Era un șofer mereu temerar, iar în acea zi a și băut. La intersecție, fără să aștepte semaforul verde, s-a grăbit să treacă. Și atunci, dintr-o stradă perpendiculară, a ieșit un taxi. Direct în lateral, unde lângă șofer stătea Vitalie. Se pregătea să-și a rămas bun de la viață, dar un taximetrist experimentat a reacționat instantaneu și a dus mașina de la coliziune pe marginea drumului, izbindu-se de un copac. Când Vitalie și prietenul său au alergat la taxi, la volan se afla chiar acest bărbat, care era în fotografie. Era palid, având o fractură complicată la picior. Prietenul a promis atunci să-l ajute financiar pe taximetrist, iar Vitalie nu s-a mai interesat ce s-a întâmplat cu el mai departe. Iată și un motiv să-și repare greșelile, a decis omul de afaceri, căci băiatul mi-a salvat viața. Taxiul ar fi putut pur și simplu să mă strivească în mașină. Trebuie să aflu dacă prietenul l-a ajutat atunci. Și este interesant, de unde îl știe Natalia? A chemat imediat îngrijitoarea în birou și i-a arătat fotografia. A întrebat-o cu severitate. De unde îl cunoști pe acest om? Și de ce te însoțește la plimbări cu fiica mea? Este logodnicul tău, soț? Natalia a fost surprinsă, dar nu avea nimic de ascuns. Nu, acesta este prietenul meu. Îl cheamă Stepan, este administrator la școala unde am lucrat. Are o soartă grea. Are nevoie urgentă de o operație la picior, dar nu are bani. Ne întâlnim doar ca prieteni. M-a învățat pe alea să meargă pe bicicletă. Dar de ce întrebi? Și de unde este această înregistrare? Te urmărești după mine? Este neplăcut chiar. Dacă nu ai încredere în mine, pot să plec. Numai să știi că ești un prost orb. Da, nu ai auzit greșit. Spui că iubești fiica, dar tu aproape nu-i acorzi timp. Nu înțelegi că nu poți compensa asta cu jucării? Alea nu este bolnavă, ea pur și simplu se ofilește de dor. A pierdut-o pe mama, iar tata este mereu ocupat. Spune-mi, când ai petrecut ultima dată timp cu ea? Nu 5 minute, ci măcar o jumătate de zi. Iar despre soția ta aș putea să-ți spun multe, dar nu o voi face. Nu este treaba mea. Ei bine. Ce? Trebuie să plec? Sunt concediată? Vitalie a fost șocat și nu s-a supărat deloc. Dimpotrivă. Natalia i-a deschis ochii asupra unor lucruri evidente. Se apăra. Probabil ai dreptate. Totul este mereu în grabă, fie că sunt delegații, fie că sunt ședințe, fie că sunt urgențe. Dar mă străduiesc pentru familie, ca să nu le lipsească nimic. Deci pe cine păcălesc? Nici eu nu mă amintesc când am luat o zi liberă. Și asta nu este normal. Totul este decis. Mâine vom merge împreună în parc. Promite-mi că mă vei prezenta lui Stepan. Îi datorez viața acestui om și vreau să-l ajut. Iar despre concediere, uită. Nu sunt atât de orb încât să nu văd cum s-a schimbat fiica. Ochișorii ei s-au luminat. Râde, ciripește, s-a îngrășat. Îți mulțumesc, Natalia, pentru tot. Sunt foarte mulțumit de munca ta. Ce bucurie a fost pentru alea când tatăl ei a anunțat despre plimbare. Probabil că a fost cea mai bună zi din viața ei. Dar Zoia s-a enervat. Nu-i plăcea deloc să-și piardă o zi întreagă cu această fetiță. Era împotriva ideii ca Natalia să vină cu ei, dar soțul era neclintit, a trebuit să cedeze. Cu fiecare minut, Zoia se enerva tot mai mult, se simțea ca și cum ar fi fost deprisos. Alea-i povestea cu entuziasm toate noutățile tatălui ei, nu se despărțea de el și de Natalia, iar aceasta se comporta parcă intenționat ca mama ei, îi aranja fundițele și rochițele, o ajuta să-și pună rolele. Nimeni nu-i dădea atenție Zoi, iar când s-a apropiat de ei, clămpănind, acel cunoscut al Nataliei, Zoia a rămas fără cuvinte. Îngrijitoarea s-a repezit la el, salutându-le călduros. Alea l-a prezentat cu bucurie unchiului Stepan tatălui ei. Apoi Vitalie s-a retras cu el într-un colț și au discutat mult despre ceva. Zoia era complet exasperată. Ce stă acolo? Era timpul să plecăm acasă. Hai să mergem. Mi s-a făcut rău de cap.
Fiica vitregă s-a îndrăgostit și a spus tare: atunci du-te acasă, odihnește-te, iar noi vom mai merge, bine? Natalia: hai, mă vei ajuta pe tiroliană, căci mi-e frică să merg singură. Natalia a acceptat cu bucurie și a alergat vesel cu fetița, bucurându-se în suflet că a reușit să ajungă la Vitalie și că el a auzit-o pe fiica sa. De asemenea, Natalia a avut o idee. A convins paznicul, cât timp nu sunt acasă, să instaleze o cameră în camera copiilor. Astfel, s-a protejat de atacurile stăpânei și acum se putea vedea cum se comportă Zoia când Vitalie este plecat. Paznicul a fost de acord. El răspundea cu capul pentru toți. O măsură suplimentară de siguranță nu strică. După plecarea Zoii, toți au respirat ușurați și până seara au ieșit la plimbare, au luat prânzul la un restaurant, au mers la cinema. Și Vitalie s-a împrietenit, iar omul de afaceri a promis să plătească operația. Și nu voia să asculte obiecții, tot timpul repeta: Stepan, înțelege, aceasta este puțin din ceea ce pot face pentru tine, căci tu mi-ai salvat viața atunci, iar tu ai suferit. Nu te îngrijora, acum este rândul meu să fac bine. Nu este frumos ca un tânăr să sufere din cauza unei picioare. Vitalie și-a ținut promisiunea și a găsit o clinică cu un medic experimentat și a plătit operația. Pe Stepan l-au dus la spital, iar el a plecat din nou în călătorie de serviciu. Acum era liniștit pentru fiica sa. Natalia nu o va lăsa să fie rănită, dar s-a gândit profund: de ce s-a căsătorit cu Zoia? Ceea ce l-a atras la început, tinerețea, frumusețea, încrederea în sine, acum în viața de familie părea că nu este atât de important. Ce folos că în casă umblă o modelă cu picioare lungi, mereu nemulțumită? Nu mai cere bani pentru distracțiile ei, iar când vorbește, nu spune nimic. Poate că Alea are dreptate, căci s-a plâns de multe ori tatălui de Zoia, iar acesta nu voia să asculte. Bărbatul se îndrăgostea tot mai mult de Natalia. Chiar dacă nu era o frumusețe, era puțin plinuță, nu foarte înaltă, dar asta nu conta. Lângă ea, Vitalie se simțea atât de bine, atât de ușor. Iar modul în care se ocupa de fiică era pur și simplu magie. Toate aceste gânduri îi tot răscoleau mintea. Omul de afaceri cântărea totul, se gândea: ce să facă mai departe? La întoarcerea din călătorie, totul s-a rezolvat de la sine. Zoia, ca de obicei, făcea pe supărată. Dar totul părea atât de fals, neautentic. Seara a început din nou să se plângă de îngrijitoare. Dragul meu, așa nu se mai poate. După ce a apărut în casă această nesimțită, Sală nu mai pot suporta. Mă jignește, nu mă ascultă. Îngrijitoarea a anulat pastilele pentru fiică, iar doctorul i le-a prescris. Îi permite să mănânce înghețată și dulciuri nesănătoase. Ia măsuri, în sfârșit. Vitalie nu mai putea suporta toate acestea, a promis din obișnuință că se va ocupa și a adormit. Iar de dimineață, în timp ce Zoia dormea, paznicul l-a chemat în biroul său și i-a arătat o înregistrare de pe cameră. Era dimineața de vreme, Natalia nu venise încă. Alea o împinge brutal pe fiică. Gata cu lenevitul. Trezirea. Du-te să te sperii și să mănânci. Sau ai nevoie de o invitație specială? Fata răspunde: bine, dar pot să o aștept pe Natalia. Vine curând? Mi-a promis că îmi va face multe împletituri. Am pregătit deja elasticele. Acum mă voi ridica. Nu striga. Dar în Zoia părea că s-a instalat un demon, iar ea a început să strige și mai tare. Te-a prins această îngrijitoare. Te-a răsfățat complet. Ești deja mare, așa că du-te la baie. Cât de mult m-ai săturat. Ești mereu mofturoasă. Doar probleme îmi faci. De ce te faci că nu înțelegi, Reva? În fiecare zi la fel. Eu ce? M-am angajat să te răsfăț? Și astfel de comportament se repeta în fiecare zi în momentele când Natalia nu era aproape. Vitalie a văzut o altă imagine, cum copilul aleargă spre bonă, cât de fericită este, cum răbdătoare își adună puzzleurile, citesc cărți, Natalia o învață pe fiică să numere. Stăpânul nu mai avea nicio îndoială ce să facă. Decizia era deja luată. A trimis-o pe Natalia cu fiica să se plimbe și a mers în dormitorul soției. Era aproape prânz, iar ea încă se răsfăța în pat. Omul de afaceri i-a smuls brutal plapuma și a spus: trezirea, adună-ți lucrurile și pleacă, ne despărțim. Știu tot, Zoia, cum te-ai purtat cu fiica mea când eu nu eram.
Ei, și tu ești un șarpe. Dar eu nu puteam înțelege de ce se plânge Alea. Bietul copil pur și simplu nu știa cum să atragă atenția asupra sa. Nu înțeleg un lucru. Știai că am o fiică, și dacă nu-ți place, de ce ai chinuit atât pe tine cât și pe ea? De ce te-ai căsătorit dacă urăști copilul? Zoia se zbătea prin cameră și încerca să se justifice, apelând la milă. Ce spui, dragul meu? Te iubesc atât de mult pe tine și pe Ală. Te-a influențat îngrijitoarea. Nu-i așa? Ea este șarpele, nu eu. S-a băgat în familia altuia pentru a o distruge. Nu o crede, dă-o afară, până nu e prea târziu. Vitalie a tras-o pe soție și i-a arătat înregistrarea. Nu avea ce să răspundă. Zoia a înțeles că nu se va putea curăța și a început să-și adune lucrurile, blestemând-o pe Natalia și dându-i vina pentru toate nenorocirile sale. Ala a suspinat ușurată. Acum nimeni nu o mai obliga să facă ceva împotriva voinței ei, nu o mai teroriza și nu o mai jigni. Iar cu Natalia trăiau ca două suflete. A început chiar să o numească mamă. S-a întâmplat de la sine. Nimeni nu i-a cerut asta și cu atât mai puțin nu a fost constrânsă. A venit din inima copilului. Natalia era foarte fericită de asta și răspundea cu bunătate și căldură. Femeia își amintea din ce în ce mai rar de Vasile și îl iubea în secret pe angajatorul ei. Această emoție, care se năștea în ea fără voia ei, arzând totul din interior, o speria pe Natalia. I se părea că este ceva indecent, imoral, căci sarcina ei era să aibă grijă de fetiță, nu să se uite la stăpân. Femeia a luptat mult cu sine, a întors privirea, a încercat să comunice cât mai puțin cu Vitalie. Și doar acasă, noaptea, visa cum el o îmbrățișează și o sărută, iar ea devine cea mai fericită. Și când bărbatul își ridica privirea spre Natalia, ea imediat se făcea roșie trădător. Vitalie, de asemenea, la început nu putea să se înțeleagă pe sine, nu înțelegea de ce era atras de Natalia ca un magnet. Era suficient să se întâlnească cu privirile, iar în interior totul se încălzea. Era suficient să plece, iar starea de spirit dispărea. Ea părea că îi încălzește sufletul. Bărbatul cântărea totul, se gândea, voia să se apropie și să-i spună Nataliei ce simte, dar nu se putea decide să se deschidă, nu știa cum va reacționa Bona. Tocmai trecuse printr-un divorț dureros cu soțul. Se îngrijora pentru Stepan. Odată, au decis împreună să-l viziteze pe Stepan. Acesta se recupera bine și urma să fie externat în curând. Toți glumeau, iar Stepan a recunoscut brusc. Băieți, am o veste minunată. M-am îndrăgostit. Nu mă priviți așa, m-am îndrăgostit de o femeie minunată. Ina lucrează aici ca asistentă. Are și ea o fiică, are 9 ani. Am decis să trăim împreună. Nu am întâlnit niciodată pe cineva ca Ina, este drăguță, bună, m-a îngrijit tot timpul. Natalia și Vitalie au început să-l felicite, iar femeia râdea. Ei, Stepan, ce faci? V-ați cunoscut de puțin timp și deja vreți să trăiți împreună. Nu ți este frică să te arzi din nou? Bărbatul a reflectat. Nu, nu mi-e frică. Viața este atât de scurtă, nu trebuie să pierzi niciun minut și să faci ceea ce-ți dictează inima. Dar voi ce faceți? O să vă mai chinuiți mult timp unul pe celălalt? Dar chiar și copilul a înțeles deja că vă iubiți. Ala așteaptă doar să vă căsătoriți, mi-a spus în secret. Natalia s-a făcut din nou roșie, iar Vitalie s-a decis. Ei bine, ai fost mai înțelept decât mine, Stepan, iar eu sunt un prost. Natalia, te iubesc de mult timp și vreau să devii soția mea. Suntem deja aproape o familie, sper că nu vei refuza. Și deși Natalia a așteptat acest moment, nu se gândea că se va întâmpla chiar aici. Dintr-o plăcută surpriză, i s-a tăiat respirația și i-au dat lacrimile. Iar inima îi bătea atât de tare, încât părea că va sări din piept. A fost cel mai fericit moment din viața ei. A trăit o furtună de emoții, o neliniște nebună, fior. A fost o iubire, testată de timp, circumstanțe, fapte. Și a răspuns. Dragul meu, propunerea ta m-a prins pe nepregătite, dar sunt extrem de fericită și vreau să devin soția ta. Te iubesc foarte mult. Sunt fericită pentru că te am pe tine. Stepan râdea. Ei bine, acum este altceva. Mă bucur pentru voi, băieți. Eu vreau să fiu naș la nuntă.
Vitalie a decis să o ajute pe Natalia să-și recupereze apartamentul. A văzut cât de important este pentru ea. A angajat cel mai bun avocat, iar acesta a prezentat dovezi că mama Nataliei a dat cea mai mare parte a banilor. A vândut casa de vacanță și cota. Au rămas documentele despre asta. A avut loc un nou proces, care a decis să vândă apartamentul cu 3 camere și să-l împartă în mod egal între soți. Și atunci Vitalie nu a mai fost delicat. L-a obligat pe Vasile să se mute cu amanta. Iar cu banii obținuți, cuplul a cumpărat locuința lui Stepan. Acesta era în al 9-lea cer de un astfel de cadou regal, căci acum putea să-și aducă mireasa și să-și vadă cuibul. De asemenea, Vitalie l-a angajat pe Stepan la o muncă bună ca șofer. Știa că se poate baza pe el, era un om de încredere. Zile negre au venit pentru Vasile. Banii obținuți din vânzare abia au fost suficienți pentru un apartament cu o cameră, care avea nevoie de reparații. Iar viața de familie cu Ira nu mergea deloc bine. Fata era leneșă, nu lucra deloc, cerea atenție non-stop. Iar după ce au fost nevoiți să se mute într-o locuință strâmtă la marginea orașului, a decis să-și părăsească soțul. Irina a sunat tatălui și s-a plâns. Tată, m-am înșelat atât de mult. Ia-mă de aici. Ai avut dreptate. Vasile este doar un țăran. Nu vreau să mai trăiesc cu el. Cuplul s-a despărțit, iar tatăl supărat l-a dat afară pe Vasile cu scandal, iar acum bărbatul a rămas cu sufletul zdrobit. Îl sufoca ura, se gândea că măcar mama va înțelege, dar aceasta doar turna ulei pe foc. Dar ce ai vrut, fiule? Nu poți face răutăți fără a fi pedepsit. Cum ai acționat tu cu Natalia? Amintește-ți. Chiar dacă nu o mai iubești, oare așa se putea umili? Acum te-ai trezit în pielea ei. Iar ea este o fată bună, nu s-a dat bătută, nu s-a lăsat doborâtă. Acum trăiește fericită cu al 2-lea soț. Își crește fetița. Am văzut-o recent în centrul comercial. Natalia a slăbit, a devenit mai frumoasă, a înflorit pur și simplu. Așa că nu mai plânge aici. Tu ai alungat cu mâinile tale acea femeie care te-a iubit și a avut grijă de cămin. Gândește-te acum ce să faci și cum să trăiești. Dar Vasile era slab de caracter și nu a găsit în sine puterea de a-i cere iertare Nataliei. A început să bea și a ajuns la fund, crezând că toți sunt împotriva lui. Zoia, după despărțirea de Vitalie, a plecat din oraș. Urmele ei s-au pierdut. Vitalie credea că este mai bine așa. Nu ar fi vrut să o întâlnească din nou pe calea sa. Acum familia lui Stepan și Vitalie erau buni prieteni. Fetele s-au împrietenit între ele. Au sărbătorit împreună sărbătorile și datele importante. Natalia a încetat să se mai tortureze cu examinări și tratamente interminabile. A lăsat asta deoparte. Acum se simțea pe deplin mamă. Își punea toată sufletul în alea, Vitalie era pentru asta extrem de recunoscător. O aprecia și o iubea sincer. Deseori Natalia, pieptănând părul lung și șaten al fetiței, spunea: mica mea, sirenă. Și eu, de îndată ce te-am văzut prima dată, am înțeles. Ești fetița mea. Am vrut imediat să te îmbrățișez, să te mângâi. Îți mulțumesc, soarele meu, că mi-ai deschis inima ta. Te iubesc atât de mult. Mai mult decât pe toți copiii din lume. Alea se strângea tare și șoptea. Și eu te iubesc, mămico.